întrebarea de ce nu ar avea și Techir Girl propria gamă de produse cosmetice și terapeutice. Am fost supranumită Mad Girl, fata de nămol, în timpul facultății, pentru că toate proiectele pe care le pregăteam în proiectele universitare aveau drept studiu de caz Techir, brandul autohton pe care vreau să-l cresc și să-l duc la un nivel de referință pentru industria cosmetică din România. Totul a pornit cu întrebarea de ce nu ar avea și Techir Girl propria gamă de produse cosmetice și terapeutice, o gamă care să valorifice resursele naturale oferite de lacul Techir Girl, orașul meu natal. Pentru că am crescut acolo, am văzut toate beneficiile pe care acest lac le ofereau pentru turiștii ce veneau acolo și m-am gândit că ele ar putea fi valorificate și altfel. Și astfel a apărut Techir și produsele Techir. Spune-mi, cât de departe vrei să facă Techir? Te-ai gândit, ai fost o proiecție așa? Vizualizez imaginea mea perfectă vis-a-vis de ce va avea să devină Techir, este ca fiecare român să aibă în casă crema antireumatică Techir. Crema antireumatică este produsul care eu cred cel mai tare și pe care chiar îl folosesc și eu, deși nu am probleme la momentul de față, dar este un produs pe care fiecare român ar trebui să-l aibă în casă. Iar în momentul în care fiecare român va ști de această cremă și de acest produs, eu mi-am atins obiectivul pe piața românească. Mulțumesc, Oana! Mulțumesc și eu! Îndrăznește! Puterea în tine! Prinde curaj! Informează-te! Dă valoare informației! Implică-te! Autocunoaște-te! Îndrăznește-te!